apărut cu un alt chestionar. Unde-i tăticul? Prinde copiii ăia! Voi. Da, asta să ne facem, să vă prezint rujurile astea. M-am plictisit deja, frate, să vă arăt rujurile, cremele, tot. Să mă dau cu fond de ten. M-am săturat. Suntem în trecere. Hei, nu poți face asta! Ia elefantul! Ia tu elefantul! Stai liniștit. Tata va veni curând. Unde e elefantul? De ce stai degeaba? Du-te la turn! Se întrerupe curentul, nu merg lifturile. Păi dacă nu mă înșel... Ce s-a mai întâmplat? Ce s-a mai întâmplat? Multe și mărunte. Și acum asta se joacă la turn. Le aprinde, le stinge. Ce s-a întâmplat cu curentul meu? Ce curent, mon chéri? Nerecunoscătoare, erai o nimeni înainte să-mi devii